Ce faceți astăzi? Suntem pe Minecraft cu Next Level Ro. Ce faci, Next? Ce faceți? Astăzi ne vom juca Minecraft. Nu vă uitați. Nu vă uitați. Să mă arunc. Vă spun eu, e Herobrine. Da, sunt Herobrine. Dar nu vă uitați. Nu vă uitați. Haide. Dar ce am? În 3, 2, 1. Uitați ce am făcut. O școală. Nu știu ce se seamănă cu backrooms. Da, e faină. Am voie să arătăm toți și în satul renegații. Da, hai să arătăm tot ce este renegații. În primul rând, spune că satul ăsta se cheamă renegații. În satul ăsta se cheamă renegații și avem școală. Satul e cu nu știu cine. Începe școala, casa lui Ioan, next bajul. Nu știu cine. Nu știu cine e statuia asta. E statuia care este un player care este în genunchi. Aici sunt 1, 2. Câte case ai tu, că am uitat? Adică pictate sau doar al mele? Ai 3 case. Deci el are 3 case. Eu am 4 case. Bă, tu ai... Dar asta cui? Tu ai 3 case. Aia mea. Numai 4. Da, tu ai 4 case și eu am 2. Asta și asta. Suntem în satul renegații. Și hai să vă prezentăm ce este prin școală. Cam lag. Bă, Florine, că mă întârziez la oră, nu Da. cu acum. Da. O să facem un roleplay. Dar ce să spun eu? Bună ziua. Nu bună ziua, că e seara. E bună seara. Așa. Ești la toată. Nu, De fapt, la tablu. arată-mi tema. Arată-mi tema. Nu mi-a făcut tema. Na, luați, doamne, tema. Vezi că dacă... Maclabai. Că înainte ca să... Oi, clabai. M-a făcut tema. Valeu. Copile, îți dau 10 de bine, de foarte bine că ai făcut tema. Și vreau să-ți mai arăt ceva. Un cadou din partea mea. Ia. Aoleu. Aoleu. Deci da, nu o să mai facem roleplay, o să prezentăm sau. Și o să facem o construcție. Nu mai facem roleplay. Nu mai facem roleplay, facem o construcție azi. Dar nu suntem pe Brookhaven. Facem construcții. Ce construcții facem? Dar înainte să arătăm toate interiorele în case. Deci aici este o casă foarte faină, deci doarme un villager aici. O casă foarte faină. Nu știu și tu. Aici e bucătăria. De ce am ieșit? Nu spune că am ieșit. Deci dacă ai ieșit. Nu ai ieșit. Așa. Ai ieșit? Așa. Aici este o altă casă, un fel de casă indiană. Pentru prima și asta e casa mea. Da. O să spui și că e casa mea. Și asta tot e casa lui. Vă prezentăm și pe asta. Adică tu n-ai mai văzut asta. Este nou. Da, n-am văzut-o până acum. Bă, chiar e faină, da. Dar hai de ce și sus. Fain. Ce e asta? Ăsta-i BMW-ul meu vechi. Stai lecă. Dacă l-am vândut. Ce ai spus? De fapt e Audi, îmi pare rău. Am spus BMW din greșeală. Și bă, ai uitat ceva. Lui îi place BMW-ul. Vino înapoi.
Ce-am uitat, mă? Bă, nici n-am văzut. E că... A, da, am uitat să-i spunem la abonații noștri că avem moduri. Da, avem modul. Vă arăt acum. Avem moduri cu mobile, foarte fain. Și Uitați. avem moduri cu niște capibare, avem cu cameleoni, cu câini. Uitați nu știu. aici. Cu de toate avem. Nu? Eu o să cânt până ca la pian. Hai, cântă și tu și... Știi tu și muzică cânti. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Nu, stai! Gata, hai să vă arăt ce am tras. Nu mai contează. Bă, îți place ziua. Deci da, Nu sunt blocat aici. lui place Stai BMW. așa, tu cu unul. Lui place BMW-ul și lui Audi. Nu m-a jurat, îmi place Audi. Și place. Deci, aici e bucătăria. Vreau să mică. Aici e... Asta e să-i Florin. Păi nu, dar așa. Bă, pe mine mă cheamă așa. Ăla e numele meu adevărat. De ce l-ai spus? Stai că nu mă înțeleg. Ioan, eu ăsta e... Bă, dar tu ai 3 case și eu am 3 case. Asta e tot casa mea. Casa normală. Ai 3 case, bă, nu tu. Dar stai. Asta e tot parte din casa Deci, ta. să vă spun ceva. Până nu eram pe primarie, am făcut o casă din barier. Finale invizibile. Păi, asta e casa mea. Tot o casă. Și hai să vă arăt ce am făcut aici. Am făcut-o. Dar stai că n-ai băgat niște și cânce. Asta o să fie din 2025. O să trag cu artificii. 2026. Da, uite că am curat. Asta o să trec cu artificii în sus. Bun, hai să vă arătăm școala. Dar școala era tată, Ba bă. nu, n-am arătat tot. Asta e că sunt aceleași Dar școală. cum o să fie? Stai să vă arăt unii să dăm Petrică. A, da, da. Păi lângă domn Petrică e un fel de servitor a școlii care Da. face focul și da. Ăla e domn serviciu nostru. Da, doamne să nu știu. Care avem un Da. coleg care îl cheamă Marian, care e cam ciudat și vorbește cu el, da, domn Petrică că e un bărbat adevărat, nu-l bag în seamă. Ce ai zis mai jos? Ce? Păi, mai- Dar nu te iubi. Tu ai zis că vorbesc cu Marian. Nu. Așa. Și asta este o statuie care nu știu ce înseamnă, nu știu cine este. Păi eu sunt primarul și vă spun eu și... Da, el este care e Scuzați-mă, stai cât e asta, că fica că mi-a dat topicul creepy pe asta, măcar pe ele. Da, am fost din mult Așa, la și- el și o dat pe Poppy cu asta. Dacă știți pe Poppy, da, este un youtuber fain. Bă, hai să-ți mai să spun povestea. Nu spune că Băi. nu mai spune că nu se mai uită abonați la mine. Bă, Bolun, nu, povestea la statuia asta. Ah, spune. Nu. Așa, deci stai că stai aici. Și stai să vă spun ceva. Am uitat să Stai aici. mai spun ceva. Hai, Să vă abonați la Next Level. Adică soft stand. Păi nu mă cheam să stau. Mă cheam să mă... Așa se cheamă canalul. Așa, eu sunt primarul. Da. Eu sunt primarul la satul Renegații. Dacă nu înțelegeți cine e renegați, este dereglații. Dacă e corect. Da. Bă, ce vrea Dar ce video? caută ăsta? Bă, ăsta e Bă, Arad. oprește camera să nu vadă abonații că primarul bate un om. Da, și da, o să vă arăt pe aici pe la școală. Adică nu se întâmplă nimic să aici. Da, uite aici e asta. Hai, E trăznică. gata, hai să vă spun povestea.
Da, hai spune-ți, domnule. Așa, a fost odată o hartă de-a mea foarte veche, din 2022. Aveam un skin, stai să văd că îl am și acum. Ia, să ne uităm. Tobele. Ăsta. Mască de asta ești în viața reală. Așa. E ca să-l pun înapoi pe mine. Te chiar rău, ce? Așa. Și pe lumea aia aveam skin-ul meu. Aveam 100 de case. Și Scuti, mă! da, am pe Doamne. 100 de case. Hai că stăm aici, lângă domn primar. Du-te acum, lasă-mă că te omori. Bă, domnul primar e agresiv. Nu sunt coabă, dacă nu, te dau foaie din sat. Asta e vina. Deci, da, dacă vă plictisiți până acum, nu puteți, vă uitați, puteți schimbați minutul ăsta. Minutele este. Ok, și ultimele momente au fost cum eu am pus un emote cu când stau în genunchi și s-a terminat. Aplauze, vă rog, aplauze. Stai! O jucăm șansă, da. Da. Acum hai să continuăm și nu să mai facem aici. Casă. Și nu am instrucții, mă. Băi, fă tu o casă pe aici, pe unde vrei tu, eu fac o altă casă. Nu mai facem o altă casă, vă durează 1000 de ani. Hai să facem altceva, hai să ne gândim. Să ne gândim. Ce să ne gândim? Nu știu să facem. Băi, dar, băi, eu zic să-i spunem. Facem un motocross aici. Da, o foaie din sat. Două pare de... Nu, facem... Am cea mai bună Hai, mă, idee. o leacă. Am uitat să vorbiți cu bună, dar ce mai faceți? Bă, rog, vă aboneați-vă la canalul ăsta și dați voi like. Vă rog. Și hai să facem. Alegeți-ne, vă rog. Ce facem? Primăria. Vă să facem primăria. Scrie, facem bancă. O să începem drumul, deci nu, vedem primăria albă. Nu mai facem, adică, bă, da, va fi albă, dar nu ce așa. Deci, ok, stai ca să-ți iau ăsta, ca să poți să ieși tu ăsta. Nu, ăsta, uite ăsta. Așa. Așa, începem. Asta va fi ușa. Dar nu va fi așa, va fi de 3 blocuri distanță. 1, 2, 3, așa. Stai să văd dacă trebuie 3. Da. 1, 2, 3, așa. 1, 2, Așa, atâta va fi. 1, 2, 3, așa. Stai, 1, 2, 3, așa. And 1, 2, 3, așa. De ce am zis asta? Bun. De câte blocuri să facem în sus? Deci, hai de 4 blocuri. 1, 2,
3, Nu, de 5, de 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Într-o zi o faci un episod cu mulțumesc acasă pe Ion. Vreți? A, da, vin un like pe mine. Da, spune. Uitați-vă la capibara asta așa de frumoasă. Ce văd în pixel. Pentru că jocul ăsta e făcut din pixel. Băi, Ioan, ar fi faină idee să nu știu dacă poți să iei de fain. Nu mai facem episodul la Ioan. Nu, da, nu mă uit. Deci să facă Ioan episod cum mă duc la... Wait a minute. Ce ai, mă? Nu zic că ai greșit. Bă, te-ai pus... Ce ai, mă? Bă, te-ai pus 2, eu am pus 3. Trebuie să faci așa. Da, așa am pus. Păi bă, te-ai pus 2, trebuie 3. Mă, nu. Uite, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bă, borund, așa. Asta nu trebuia. Nu, asta e perfect. Băi, nu mai înțeleg nici ce faci acolo. Vine noapte. Deci da, videoclipul o să-ți dureze 1000 de ani. Așa e cuvântul. Bun, ia. Ca să fii egal. Ia să mă uit. Sus. Pam, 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 pam. Pam, pam, pam. Bă, nu am auzit. Și acum, Florin, fă așa. Stai, mă. Fac eu. Fac eu tot. Bă, nu mai fă tu. Ok, eu o să fac câte așa. Să mă lăsăm. Eu nu pot să opresc filmarea că n-am mobizen ca el. Când înainte telefonul meu avea o filmare, dar acum nu mai neapărat. Da, dacă i-a întrebat, eu n-am cumpărat Minecraft-ul ăla pe Google. Ioan l-a cumpărat. Gata. Băruțu, unde ai greșit? Adică, Nu, e bine. M-am spărit eu. exploit? Da, m-am spărit. Exploit? Da, Copiază blocul ăsta. Cred că o să, cu școala asta, cred că o să bubuim cu TNT-uri. Nu-mi place școala. Bă, dar am lucrat un student ca să fac. Bă, dai pus din ăsta. Sau nu spun asta, nu spun asta. Ce? What? Nu, am greșit. Nu, mă, că nu ai greșit nimic. Nu vezi asta? Bă, să ieșesc mă 2 blocuri. Păleu.
Asta am vrut să zic eu mai înainte. E, dar lasă așa, că nu-și dă nimeni seama. Cum adică nu-ți văd, bă? Aici nu-i geam. Bă. Aici nu-i geam. Bă, să seama că nici acolo, nici aici, unde e până aici, te Hai spunem. bă să spun ceva. Bă, în viață, dacă... Nu mai țin Bă, Berde. Nu mai țin jur, faci. Nu, bă, da, sam. Știi, nu tu. Nu, Ion? Da. Așa e. Credea va fi lemn. Stai că până Pe jos o să fie lemn? Ia uite, e aici. Unde e lemn? Nu. Îi spun aici? O spunem Păi odată spargem, după aia punem. Dacă ți... Bă, dar vezi, nu... Nu, ia, s-a ieșit. Bă. N-ai ieșit. Spari îi. N-ai ieșit. Eu pot să intru în inventar. N-ai ieșit. Dacă ieși ai mai scăzut cu mine. Dar noi nu o să facem videouri cu celebrări. Da, nu ne place. Băi, nu zic. Ne-am jucat și noi, dar nu ca turbat un an, doi. Ne-am jucat în accent așa, da? Nu că turbață e că e să joacă în continuu și stă acolo la banda aia să pici ceva rang. Și fac skibidi brain. Așa fac. Băi, îmi fac cruci când văd. Bă, nu mai skibidi ăia emo care fac live-uri. Ce? Ăia emo care fac live-uri. A, da. Alea. Unde ai nici doi oameni care, ok, un băiat și o fată, care Stai că fac scriu aici. live-uri, cred că în fiecare sală. Uite, stai că Dar eu scriu. eu nu să spun vocea aia, că eu nu vreau să... Uite, asta zic. Da, asta spune și... Spun U. Și da, și... Cum mai vrei să-i spui la ea? Eu vreau să-i spun... Stai. Asta. God is Jesus. Asta vreau să In zic. Jesus. Deci, you know about God in Jesus. Am scris inul să da la aia. Atunci, ok, spunem. O să un video, dar Și bă, o să mai problema e Lași, mă, cea mai tare problemă, cea mai mare problemă, vă spun. Că poate să și băiatul ăla. Da. Să fiu car. Și bă, nu, ăștia nu se gândesc că stau și copii pe YouTube. Da. Și mai pășești? Eu mă nicută și știi, să duc la școală și să pună tot așa. O mai zici și server. Să fac așa, în continuu la școală. Băi, eu fac cruce acolo. Buni. Adică, tu... Nu mai pot să gândi. Ce caută mai asta? Păi, dar ieși afară. Bă, nu, așa. Ăsta e video creștinesc.
Nu trebuie să zici și până astea așa de greu am lag. O să mai postăm un video. O să mai postăm un video, dar nu zic cu ce. O posta și Ioan. Știi tu. Pe numele meu. Next. Hai că zic eu numele. Nu. Nu spui numele jocului. Nu. Ăla e numele lui Ioan. Da. Îl cheamă pe YouTube. Abonați-vă pe Eu și Știți din ăia. fan canadeze, nu facem videoclipuri pentru bani. Da. Eu n-am nevoie de bani. Eu lucrez. Eu fac ca să uite cine, să râdă cineva. Așa, nu ca toți tu, în afară de clonă și proprie. Da, eu câteodată nu știu și mă apuc râs. Problema e că mai am 3%, dar nu contează. Deci, o să... Am uitat ce vreau să zic. Ce vreau să mă... Am uitat ce vreau să zic. Nu mai zic la. Gata. Deci, acum am făcut că unul păstram. Și vreau eu să zic... Stai să mă gândesc, lecă. Vreau să zic că... deci, dacă nu vă abonați, fiți gay. Glumeam. Să ești prost, să mă... Glumeam, bă, nu știu cum, glumeam. Rins. Bă, dar am glumit. Am tu, bă, să uit copii prostului. Am măgit și în jur. O să tăiem câteva din părți. Bă, dar nu contează că și copiii știu și să ia gay. Ce? Și copiii știu și să ia gay. Da, ăștia care... Am uitat să spună, pe canalele noastre vine doar lumea bună aici. Bă, pentru ăia, vrei, da? Eu zic să vă faceți buni. Vă spun ce voi sunt planul la școală, dar eram la școală. Bă, și ăsta, nu uitam la doamna, avea ochiul roșu, bă, și era turbată. Mă duc să uite, doamnă. Bă, dacă se uită. Să pierd. Bă, și vreau să vă spun ceva. Deci, un prieten de-al nostru, care e și coleg, îl cheamă Alex. Și ăsta, el m-a dus pe tare de la școală, dar nu i-am dat la școală. Doamna a crezut că o dă în școală, dar nu i-am dat. După ce am ieșit afară, când am terminat orele, el mi-a dat un prieten de care pornește de 3 ori și Mariană, care spui tu cuvântul ăla. Gai. Așa. Eu am văzut tot. Și eu vreau și eu să dea. Și următoarea zi, l-a dat în gură, lui doamna. Și de care ți-i zici că a fost ce gai? Dar, bă, a spus Marian, O dat cu bombe. O dat cu bombe. Și eram eu acolo, what? Bă, eu acolo și bombe visează pe tare. Bombe. Da, copiii nu dau pe tare. Copilul ăla și mai ales, bă, Ce? deci
Și când ieșim de la școală, ne aleargă că el e gay și noi fugim de el și el fugi după noi. Stai zic ceva. Dar nu spune cuvântul. Ce-am spus acolo. Da, odată chiar așa. Și vinerea asta, nu vreau să așa, vreau să aștept, că eu vin odată, nu suntem vecini, dar venim pe același drum. Și bă, fugeam la loc de făin, că e că eu vreau să-i dau una, dar a spus să nu-i dau, băi, mă spune doamna și nu vreau să... Dar nu te spune, că așa le-i frică să-i zic cu doamna. Stai și dacă e bătut tot, îi zic. Dacă îi zăcea și eu îl zăceam. Da, când ne aleargă. Și ne face gai. Și el nu știe ce înseamnă. Și i-am spus-o. Dar totuși, Și i-am spus-o. chiar dacă nu știi ce înseamnă, Eu dat i-am spus. i-a dat de el tot copilul. Și a spus că sunt pupat cu 10 băieți. Eram eu acolo, what the hell? Bă, dar eu când am auzit asta, bă, nu știu, dar voiam să scot cât mai rapid, era să caut în buzăn bazuca, unde bazuca. Vreau să scot pixul și bag în gât. Bă, eu scoteam pixul, îl băteam din... Bă, dar, bă, Florin, hai să-i spunem ăla cu Ștefănuț. Nu, că ăla nu-i creștin. Deci, zic eu acum că eu știu mai bine. Ok. Deci, eram la Ioan și am la un magazin de ăsta, de la el pe acolo. Și are un fel de prieten, nu știu prieten, e ăla. Prieten gay. Bă, ăla nu-i prietenul meu, ăla nu-i căpăt. E 1,000011% cu prieten cu tine. Și eram la magazin cu asta. Și mai era și un băiat acolo. Chinezul îi zice. Unul care nu știe care e capitala României, spune că e Tudor. Stai, și e și repetent în clasa 2. Și stai să văd că eu eram cu Ana Ioana acolo, așteptam la magazin. Și o început la Nick să cânte în chineză. Da. Și eram noi E așa, mai bă. Bă, dar ne-a apucat pe amândoi râsul și o zi așa la... Nu vă voi râdeți, dar trebuie să dar și nu știu aici că zic nu mai râd. Bă, și ești tu acolo? Și bă, eu am mers în partea la scos, că la mea că nu știam sângă de acolo, că așa. Și da, ești în călduri, dar eu trebuie să spun, da, probleme. Și mai dădea și petar de ăla. S-o spăret săracul. Așa e, 6 ani. S-o spăret săracul în câini. Era în el. Bă, da, aveam câini care zic că e măiuță, lui plouă. Da. Bă, dar mi-era... Și bă, așa trebuia așa de tare. Că, bă, când a intrat, el a intrat din greșeală în magazin. Și acela i-a dat cu șutul în cur. La câini. Da, și da, stai, și În fund. eu eram să-i spun, da, voi de ce sperați câinile? Ia, duceți-vă de aici. Da, bă, a venit o fată, pe nume Meona, și bă, Mi-a luat eu apărarea. spus să plângi de aici, că nu-i fost de aici. Mi-a luat apărarea, fata aceea. Mi-a luat apărarea. Adică de parcă noi un coleg și ieșeam la bătaie, dar... Da. Asta e. Și când au venit așa, am spus, de ce îi dau să așa? Și ea spune, ești prosonic. Stai că zic eu asta. Adică față ăștia, doi. Că eram eu acolo, bă, tremuram din nervi. Bă, deci, mamă, deci dacă sâmbătă viitoare dacă poți veni, bă,
Bă, dar tu ai văzut acolo la magazin și tremuram din nervi? Da, am văzut, bă, dar tu că îi deam de ei. Bă, dar ăla a început să cânte în chineză și era muzică în aia cringe. Da. Deci, bă, hai, bă, Ioan, nu mai zicem nic, hai să continuăm primăria asta, că ne-am la vorbă. Din păcate, eu zic să oprim videoclipul aici, că cam prea mult și... Ce știi, doar lumea nu se poate uita non-stop la noi, deci hai să încheiem Stai, video. mă, Oleac, stai, dar Clorna cum postează o oră? Da, haide pe statuie, de unde am început să terminăm deja. Să ne luăm la revedere. Așa, Stai, mă. ok. El a fost, adică spune tu asta că... Noi uitați, aici eu am fost. Cum o chemă? Fan Clorna Daisy și Next Level Rock. La Ăsta e, mă, că nu revedere. știu cum cheamă. Da, la revedere. Pa.